Mă închin, Doamne, în seara aceasta, înaintea Ta, și îți mulțumesc că ai fost astăzi lângă mine. Primește lauda și recunoștința mea și fă-te arătat și găsit și la vreme de seară. Dumnezeule bun, iartă-i, te rog, pe toți aceia care mi-au greșit azi, iar de-am greșit eu cuiva, te rog acum pe tine, iartă-mă. Iartă-mi tu, Doamne, cele câte am greșit azi, cu știrea sau fără știrea mea, cu vorba sau cu fapta, cu gândul sau cu lucrul. Și păcatele mele nu le număra. Păzește-mi visele în această noapte și veghează tu la liniștea mea și la odihna mea, căci tu ai promis somn fără teamă și nopți fără frământare pentru cei ce slujesc îndemnelor tale. Doamne, primește-mi rugăciunea și binevoiește la a mea închinăciune, căci numai prin purtarea ta de grijă am fost vrednic să trec ziua în curăție și ferit de ispită. Și pentru aceasta slavă și cinste îți aduc și numele ți-l pomenesc acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Nu aștept, Doamne, să-mi dai viață fără osteneală, fără lacrimi și fără încercări, căci știu că sufletul nu se poate mântui întru totul, fără de ele. Însă te rog, Doamne, să rămâi cu mine și să-mi dai putere în fața fiecărui prag, să-mi mângâi fiecare îndurare și să-mi alini fiecare dor. Luminează-mi, Doamne, calea și ține-mă pe drumul biruinței și al împlinirii sufletești. Și trimite îngeri din neîntinatele tale cete îngerești ca să-mi păzească odihna în această seară și noaptea să mă ajute să o trec fără frământare. Ajută-mi, Doamne, ca să pot sfârși ziua cu inima împăcată, cu gândul limpede și încredințat să împlinesc doar cele ce sunt întru voia Ta. Amin.